Salut și bine ați revenit pe canalul Idei Amenajări. Astăzi avem un clip tot despre tencuială. Dacă în clipurile precedente ați văzut cum se tencuiește folosind șine de ghidaj, astăzi vom vedea cum se fac feșele manual la o tencuială. Pentru că mulți dintre voi a spus că așa este mai ok. Haideți să vă arăt cum se fac manual feșele. Întâi se pontează jos, după ce am verificat pereții, să ne dăm seama așa cam cât de strâns sunt. Bineînțeles, la noi sunt drepți. Se pontează undeva la 1,5 cm, 2. Apoi se dă și sus. După care aceste două puncte se îndreaptă cu dreptarul. Practic punem dreptarul și vedem când am ajuns la drept. Eu nu-ți arată foarte bine. După ce le-am pus pe cele două, vedeți că noi folosim un dreptar, dar nu mai funcționează bula și am pus un bolumboc bun pentru a ne da seama. Tencuiala trebuie să fie cât mai subțire. Pentru că dacă tencuiala este mai subțire, automat și noi vom consuma material mai puțin și costurile cu tencuirea unei camere nu vor fi atât de mari. 1,5 cm, 2, dacă are tencuiala, este perfect. După ce am pontat capetele, trebuie să aliniem la ață cele două extremități. Dăm tensiune de azi aici. Cu atenție. Aici trebuie să mai cu atenție și foarte bine. puțin. Dacă poți să mai adaugi puțin. Sigur că da. Așa. Pune Daniel acolo. Și mai târziu puțin o să vă arătăm și cum se mai pot face aceste feșe. Eu nu o să-mi arate. Vă arăt cu rigips. Puneți. E foarte bine, băiatul. Ața nu trebuie să atingă de cele două. Poți să fii și jos, te rog. Acum facem și jos. Noi, dacă capetele sunt la drept și aliniem aceste două puncte care sunt în mijlocul camerei, le aliniem la ață, obținem un perete perfect drept. Și foarte puțină tencuială. Ia să vedem. Puneți. Asta nu trebuie să atingă decât așa un pic de tot să pară că atinge de aceste puncte. E foarte E bine? E perfect. Ia de și aici, mai vezi o dată. Puțin ce? Bun. Ia tu camera frumos așa. Pune acolo. Practic, asta nu atinge de asta, decât foarte puțin, o idee mică. Peretele l-avem aliniat. Ok, acum ce urmează? Urmează ca să facem feșele propriu-zis. Dacă înainte foloseam șine de ghidaj, acum vom face doar din material, din multibat.
Așadar, cred că ai înțeles cum se fac feșele la o tencuială fără să folosești șine de ghidaj. Dacă metoda pe care ți-am arătat-o nu te-a convins și ai mai văzut alte metode în altă parte, hai să vă arăt o metodă. Eu nu ți arăt metoda cu feșele cum se făceau odată, dar vă avertizez că tencuiala va ieși un pic mai groasă. Este mai ușor într-adevăr, dar înțeles mai groasă cel puțin cu 1 cm. Ia, domnul! Metoda cu rigip sau cu scândurele sau cu... Unii mai pun grese, variantă, bucăți. Stai un pic să iau roaba de acolo ca să... Sau dă-te tu mai așa ca să se vadă... Să se vadă. Deci practic tot așa facem, cum v-am arătat prima oară, decât că peste bucățile de mortar se pun 2 bucăți de rigip și acestea se aliniază la boloboc. Astfel poți să faci mai repede, zic unii, feșele. Dar vă avertizez, este mai groasă tencuiala. Ia, pune un pic. Mai puțin. Să vedem cât iese asta și cât... După aceea să vii și în partea aia unde am făcut feșe să măsurăm. Zi dacă e bine. E bine acum. Ia stai un pic. Deja avem 2 și tencuiala. 2 cm și ia din nou cu dreptarul și pune-l așa pe orizontală între 2 feșe. Pune-l aici la asta mare, așa. Să vedem aici cât este. Ia să vedem. Cât este? Uite. 1,5. Deci facem treaba mai repede. Și material mai puțin. Așadar, cam așa se fac feșele, le lăsăm puțin să se usuce. În câteva ore, la ce căldură este afară, cu siguranță se vor usca și vom filma și cum se încarcă. Cum se tencuiesc pereții în această cameră. Pune tot. Uite așa, băiat. Am revenit cu încărcarea pereților după ce feșele s-au întărit. Atenție, nu s-au uscat, s-au întărit. Sunt numai bune pentru a trage cu dreptarul tencuiala. Tencuiala o aplicăm exact ca și în clipul anterior pe care l-ați văzut și vă mulțumim pe această cale că ne-ați urmărit. Zecile de mii de vizualizări, să știți că ne onorează și ăsta e și principalul motiv pentru care filmăm, pentru că voi vă uitați. După cum vedeți, am început să încărcăm pereții. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să le puneți, lăsând un comentariu. Răspundem cât putem de repede. Cred că ați observat și în clipurile anterioare că am răspuns chiar și întrebărilor mai incomode.